Hello, acesta sunt eu, Matei, în Dubai, iar acesta sunt eu, Matei, din Sydney, Australia. Planul era simplu, cele două versiuni ale mele din Dubai și Sydney trebuiau să fie legate de un zbor rutină cu o mică oprire de câteva zile în China. Ei bine, spuneți-mi de ce am ajuns la destinație stresat, cu un bagaj complet răsturnat pe dos și o interogare de aproape 2 ore într-o cameră de către poliția de frontieră australiană? Holy shit! Hai să aflăm împreună. Și, printre altele, welcome to Sydney! Look at this beauty. Oh my god. It's happening. Urmează să urcăm în avion. Mie încă nu vine că eu am rezervat excursia asta acum 5 zile, 6 zile. Deci de acum o săptămână încă nu eram sigur pe vremea asta dacă o să fiu aici. Niciodată n-am fost atât de spontan cu ceva în viața mea. Este prima oară în, cred că 11-12 ani de zile, când nu mai merg, într-o țară nouă în care n-am mai fost. Merg într-un continent, pe un continent nou, pe care nu l-am mai văzut. And the whole thing is new to me. Știu deja că cel mai probabil o să mă întorc de multe ori în Australia. E o oprire scurtă, dar un prim contact este un lucru care mă bucură atât de mult. Ora numărul 2 din acest zbor de 9 ore este miezul nopții. Am uitat la un film și urmează să încerc să dorm puțin. Mi se pare insane când stai să gândești cât de remote de fapt este Australia. Și de la Dubai până în Guangzhou sau până în Hong Kong în general faci cam 7 ore și ceva. Și după din Guangzhou sau din Hong Kong sau așa până în Sydney mai faci încă 9 ore. That's crazy. Dar da, urmează să dorm puțin. So I will see you guys on the other side. Primul meu contact cu solul australian a fost un moment pe care nu-l voi uita niciodată. Visul meu devenise realitate în fața ochilor mei, care nu se mai plictiseau de deșertul de mii de kilometri care se afla în fața mea și peste care urma să mai zbor încă 4-5 ore până să ajung pe coastă. Numai că, din nefericire, odată ce am aterizat, bucuria mea nu a durat foarte mult, urmând să mă trezesc într-o situație care este de 10 ori mai înfricoșătoare atunci când ești de unul singur pe cealaltă parte a lumii. G'day, mate. Hello. Is this your flight, CZ301? Just on from China. Guangzhou, right? Yeah, from Guangzhou. I'm with the Australian Border Police. I just need to evaluate your incoming passenger card and have a word with you. Yeah. Are you recording right now? Let's stop recording. Tocmai am fost oprit de Australian Border Force. Nu, trebuie să momentan sunt în mașină, vă povestesc când ajung la hotel. Ok, holy shit! Tocmai ce mi-am lăsat bagajul la hotel și în momentul ăsta am ieșit. Deci ăsta este, vedeți, live primul meu contact cu Australia. De fapt nu, mint, pentru că primul meu contact cu Australia a fost oprirea și interogatul de către Australian Border Force. Australian Border Force este corpul administrativ care se ocupă de tot ce înseamnă biosecuritatea și securitatea, în general, frontiere australiene. Și există și un show, Australian Border Force, la care eu cu prietenul meu Alex ne uităm în continuu de ani de zile de când suntem prieteni și mereu am râs că în ziua în care o să merg în Australia, I'm sure it's gonna happen to me. Și eram frumos să-mi așteptam bagajul. În momentul în care mi-au bagajul, tap on my shoulder, hi mate, we just have some questions for you. Și eram gen, let's go! Și mă rog, era gen, după mi-a pus toate întrebările pe care știam că o să mi le pună și mi-a zis că, are you aware of like why we pulled you over? Yeah, like I watch Australian Border Force all the time. Și după a început să râdă foarte tare și interacțiunea a fost extrem de intensă. Când vă zic că mi-a luat fiecare tricou, șosetă, pastă de dinți, tot a luat la mână și în ghiozdan și în bagaj, în valiză.
Deja, toată chestia a durat enorm de mult. Îl chemam Matt, i-am scris și mi-a zis Matt foarte des de către prietenii mei. Dar a fost foarte, foarte unexpected și lung, foarte lung. And now we're here. Sydney, baby. We are here. This is it. What the Mă aflu în acest moment pe faimosul Bondi to Coogee Walk. Acum, Bondi este un cartier din Sydney, unde este și Bondi Beach, pe care tocmai l-am văzut. Iar Coogee este un alt cartier care este mai în sud, care este conectat de Bondi de această cărare, acest drum, care durează aproximativ o oră jumătate, 2 ore pe fiecare sens. Asta dacă nu ești turist ca și mine și te oprești o dată la 2 secunde să faci poză, pentru că văd unele dintre cele mai frumoase plaje pe care le-am văzut vreodată, odată la 100 de metri. Sunt fascinat, efectiv, nu știu, lumea face chestia asta în fiecare zi și vine aici la alergat. I think I want that life. Ok, tocmai ce am ieșit din hotel și urmează să merg să mănânc ceva, pentru că n-am mâncat nimic astăzi. Și mergem la un restaurant care este fix lângă plajă, lângă Bondi, de unde am și venit. Așa că da, let's see. Bună dimineața! Mă pregătesc pentru o nouă zi în Superbul Sydney. Aseară îmi curățam SD cardul în cameră și după am plecat că mă grăbeam puțin și am ajuns la cină și urma să filmez. Și surpriză, cardul nu era acolo. În orice caz, am filmat cu telefonul, ați văzut, super tare. Sydney e un oraș în care majoritatea activităților se petrec mai mult dimineață decât seara. Așa că da, nimic nu a arătat foarte mare chestie, aș putea să spun. Iar acum sunt pregătit să mănânc ceva pentru brunch și după avem un whale watching tour. Guys, dacă Lime Bike nu are niciun fan, I am dead. Deci, ador, în primul rând, capacitatea acestor biciclete de a te face să te simți ca un localnic în orice oraș ai merge, instant. Deci eu am ajuns în Sydney și de atunci mi-am luat deja 2 Lime Passes de o oră fiecare, da? Pe care le-am consumat, le-am ras. Deci am fost numai cu bicicleta. Ok, asta noapte era foarte frig și la sfârșit n-am luat bicicleta ca să ajung înapoi la hotel. Dar, în afară de asta, am fost numai cu bicicleta. Și mă simt efectiv de parcă am fost aici de 10 ani, mă plimb pe străzi. La un moment dat nici nu m-am pus Maps-ul la una dintre dăți când m-am întors la hotel să mă schimb. Deci, da, love it. Let's go brunch. Hands make light work. So more people looking for the whales, easier it is for us to find whales. So we're going to track north for a little bit, see how we travel and how we fare, to see if there's any associations or pods of whales up that way.
And we encourage, if you see anything on the horizon, sing out to one of us. Sing out to either myself or Dakota walking around the deck, and we'll try and get a close look at these humpback whales today. Să vezi aceste animale în viața reală, în mediul lor natural, a fost o experiență care va rămâne cu mine foarte mult timp de acum încolo. Am vrut să filmez prima mea reacție, primul contact adevărat cu aceste creaturi, nerealizând cât de norocos am fost în momentul acela. These ones are exceptionally active, so we've got some really excellent footage coming up. So just keep your eyes peeled towards. Ghidul nostru ne-a învățat atât de chestii uimitoare despre balenele humpback. We see there is the fluke up, so that's a little display. It's a play behaviour. It looks like it's two adults are playing with each other, and that large fluke there is a massive. Despre ritmul lor de migrație, obiceiurile diferite fiecărui grup de balene și cât de repede adoptă noi comportamente. Spre exemplu, în ultimii 2-3 ani, cum acestea au început să se revanșeze asupra balenelor orca, care au început să le mănânce puii prin a le bloca fizic mulțumită mărimilor din a vâna focile din Antarctica. Iar bucurându-mă în același timp și de balene, dar și de view-ul superb al Sydney-ului în spate, acesta a adăugat și mai multă magie la toată experiența pe care o recomand oricui. Ce experiență insane a fost asta! Prima oară când am văzut balene, for sure, și faptul că le-am văzut sărind și că am putut să-mi filmez nu numai reacția mea la prima săritură, și după să filmez și o a doua săritură. Da, nu știu, a fost incredibil. Este foarte frig, în schimb. O să intru la niște magazine acum, să vedem, poate facem puțin shopping. Asta este noul meu prieten local. Acum aflu în zona care se cheamă The Rocks, care este un alt market. Bine, The Rocks e oricum o zonă foarte populară în Sydney, care este lângă Opera House și lângă Pod, dar care pare că în weekend se transformă și în acest market, chiar aici în The Rocks Center, loc în care vom și intra. Wow! O piatră absolut minunată peste care am dat, care va face această doamnă foarte specială din viața mea, foarte fericită. You'll see it later. Vreau să punctez niște chestii care îmi plac. Tot îmi place, Doamne, eu vreau să stau aici, dacă n-ar fi atât de departe de lumea mea, care se învârte între Middle East și Europa. Ador oamenii. Mă plimbam pe Bondi ieri, oriunde aș merge, toată lumea e afară, face sport. În mijlocul iernii, când e frig, nimeni nu e pe telefon, toată lumea e sociabilă, lumea se salută. Oriunde aș fi în Sydney, până acum mă amintește mult de Londra, adică faptul că între Bondi, unde stau eu, și downtown, în the CBD, am fost în districtul Paddington, faptul că am mers pe Oxford Street, m-am plimbat în Hyde Park, Queen Elizabeth Road, adică toate locurile astea sunt locuri care, unsurprisingly, adică mi-aduc aminte de UK, dar da, așa, nu știu, foarte, foarte funny de a observa această chestie. Am călătorit 15.000 de kilometri, efectiv, ca să ajung într-un loc care cumva e ca acasă. Îmi amintește evident foarte mult de Europa și are sens, adică chestia asta nu surprinde pe absolut nimeni, numai că, da, nu știu, adică din România sau din Dubai sau așa, pleci, zbori o oră, jumate, 2 ore și poți să ajungi într-un loc complet exotic, complet nou, care nu are nicio legătură cu cultura ta. Aici, nu știu, sunt atât multe similarități și este atât de divers. Mi se pare că e genul de loc în care toată lumea poate să își creeze propria versiune de acasă, știi? Atei în Australia peste 5 ani, who freaking knows? În afară de asta, mi se pare amuzant că m-am uitat un pic la televizor în lobby-ul și în cameră la mine la hotel. N-am văzut niciodată o țară cu știri mai negative de atât. Aș că e sfârșitul lumii, frate, în Australia. Deci n-am văzut o știre pozitivă, toate știrile pe care le-am văzut. Nu că au fost multe, dar așa, ca fapt divers. Dar overall, aceste 2 zile aici, I had the best time of my life. Abia aștept să mă întorc. Sper că de curând, sper în următoarele luni. Și, da, no. I adore Australia. A venit să mă plimb de unul singur la Sydney Opera House ca să marchez sfârșitul acestei excursii minunate de 2 zile în Australia. În momentul ăsta sunt 5 grade afară, așa că nu pot zic că
mă distrez cum nu m-am mai distrat niciodată. Așa că după această masă nu pot să zic că vreau să mai fac altceva decât să ajung la hotel și să dorm liniștit. A fost clar un sentiment foarte ciudat de a trece la iarnă după atâtea luni de vară în Dubai, în Europa, peste tot. Dar vreau să vă mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit în această excursie minunată aici în Sydney, Australia. Și ne vedem foarte curând în următorul vlog, care va fi probabil că cea mai frumoasă aventură a vieții mele. Ca de obicei, nu uitați, un like, un subscribe mă ajută foarte mult și ne vedem foarte curând. Vă las aici 2 secunde să admirăm împreună The Sydney Opera House.